Salutare și la mulți ani! Începem anul cu cele mai frecvente întrebări primite și cele mai de bază, aș zice eu. Ce este bere artizanală? Care este diferența dintre berea artizanală și berea industrială? Sau, mai bine zis, ce impact ar avea negativ consumul de bere industrială și care sunt beneficiile consumului de bere artizanală? O să vorbesc în numele Carol Bir, producător de bere artizanală românească, dar, per general, cam este valabil pentru tot ce înseamnă bere artizanală. Păi bun, hai să vedem ce înseamnă berea artizanală. În primul rând, berea artizanală înseamnă să obții mustul de bere dintr-un malț de orz de înaltă calitate. După care, în acel must se adaugă hamei pentru a oferi amăreală berii, nu altceva, hamei, da? Ulterior, acest must se transferă în fermentator, se adaugă drojdia și se lasă suficient timp la fermentat, ceea ce înseamnă că drojdia consumă dulceața din must și formează natural CO2 și alcool. După care, dacă e cazul, se face dry hopping, adică se mai adaugă hamei pentru un plus de aromă și savoare pentru unele beri specific, sau dacă nu se face dry hopping-ul, se lasă deja la maturat, să se potolească toată treaba aceasta. După ce e gata berea, nu se filtrează și nu se pasteurizează, tocmai ca să-și păstreze toți nutrienții care se obțin în urma producerii de la malț, de la drojdie, de la hamei. Toți acești nutrienți, minerale și vitamine o să ajungă în corpul tău atunci când o să bei o halbă de bere artizanală. Iar dacă vorbim de producătorii de bere industrială, pot să spun sigur că acolo se pune foarte mult accent pe standardizarea rețetei, da? Pe a simplifica cât mai mult, ca să poată satisface un public cât mai larg, da? Pentru că acolo foarte mult se pune accent pe cantitate, nu pe calitate, și pe profitabilitate, da? În timp ce producătorii de bere artizanală pun foarte mult accent pe inovație, pe diversitate, pe calitatea berilor, se experimentează mult, se încearcă diverse stiluri, tocmai ca să aducă către consumator cât mai multe chestii noi, interesante, diversificate. Da? Dacă bei bere și te balonezi, ai o stare de greutate la stomac, iar a doua zi te doare capul, ai amețeală și așa mai departe, toate astea sunt doar câteva din dezavantajele consumului de bere industrială. Iar ele vin din simplu fapt că se derapează de la procesul normal de producere a berii, da? Ceea ce nu fac producătorii de bere artizanală.